autobuzul local, așa că vă zicem mai multe când ajungem acolo. Am ajuns în Gale după un drum de aproape o oră. O oră. Sunt doar 30 de kilometri de la cazare, doar că oprește foarte des și a ieșit trafic și atunci cam o oră am făcut. După cum ați văzut, e o experiență în sine să mergi cu autobuzul local. Și e foarte ieftin să te deplasezi între orașe. Biletul a costat 3 lei. Gale e principalul oraș de aici, din sudul insulei. Bazele orașului au fost puse de portughezi, iar olandezii au continuat construcția orașului. Și acum suntem lângă fortul din Gale, care e și sit UNESCO, pentru că e cea mai mare cetate din Asia de Sud-Est, care încă se menține, cea mai mare cetate din perioada colonială. Gale este unul dintre cele mai populare locuri, destinații, orașe pentru turiști și asta se vede și la numărul de autocare care sunt parcate aici, chiar în zona fortului. Autocare care au și aer condiționat și e foarte aglomerat. Și aici e intrarea în fort. Hai să traversăm. Aici în fort, fiecare bastion are diferite denumiri. Bastionul lunii, al soarelui sau bastionul în formă de stea. Așa arată turnul cu ceas, construit în 1883. Și aici e Galeria Lunii. Sunt diferite statui. Da, construite de olandezi. În cel mai mare bastion din fort. De aici din fort se vede stadionul, teren de cricket. Cricketul fiind unul dintre cele mai populare sporturi în Sri Lanka și terenul din Gale am înțeles că ar fi cele mai importante din țară și cele mai interesante sau pitorești din lume. În timp ce ne plimbam pe aici prin fort, am ajuns la un varan care se plimbă liber pe aici. E urât tare. Asta nu e așa mare. Uite ce solzi are. Eu și m-am speriat. Mă, ce m-am speriat.
Și am văzut pe câinele la Covine. Suntem chiar la contactul cu oceanul, la capătul fortului. Și în interior încă sunt case și biserici, temple budiste. Nu ne-am așteptat să fie așa aglomerat. Adică am știut oarecum că Gale e un oraș mai turistic și că e plin de străini aici, dar nu m-am așteptat la asta. Sunt și turiști străini și turiști sri lankezi sau indieni, nu-mi dau seama. Dar e plin de turiști și de oameni care încearcă să-ți vândă chestii. Și în față avem farul din Gale, care e primul far din Sri Lanka. Deci e cel mai vechi și e construit de britanici. Deci e din perioada în care Sri Lanka a fost colonie britanică. Chiar lângă fort există o moschee. Am văzut semnele în vârf și atunci mi-am dat seama că e o moschee și m-am uitat pe hartă. E diferită de moscheile pe care le-am văzut până acum. Îmbină așa stilul colonial. Și da, e interesant să o vezi aici. În Gale, majoritatea oamenilor sunt sinhalezi, dar există aici și o populație mare de maori, în special în zona fortului. Maorii sunt musulmani și descind din comercianții arabi care s-au stabilit în port și s-au căsătorit cu femei sinhaleze, localnice. Dar asta înainte să vină portughezii și să colonizeze insula. Sunt foarte mulți străini aici, atât rezidenți cât și proprietari de case de vacanță. Foarte multe dintre casele vechi din oraș au fost cumpărate de expați și de sri lankezi bogați și de indieni și au fost renovate drept case de vacanță. După tsunamiul din 2004, foarte multe clădiri istorice au fost avariate. Guvernul sri lankez, cu sprijinul guvernului țărilor de jos, a restaurat o parte din clădirile de patrimoniu. Astăzi, zona fortului e ocupată în cea mai mare parte de artiști, scriitori, fotografi, designeri de origine străină și este acum un amestec de buticuri, hoteluri și restaurante. Suntem în incinta fortului Gale și aici se află cel mai vechi arbore de pâine. E primul de pe insulă și e o atracție populară în sine. Arborele de pâine a fost adus în țară de olandezi în urmă cu circa 300 de ani și acum este cultivat peste tot pe insulă. Localnicii au combinat fructele de pâine cu nuca de cocos și cu laptele de cocos, iar ceea ce a rezultat a fost o delicatesă care azi e servită în majoritatea restaurantelor din oraș. Există aici și o biserică anglicană și imediat lângă, acolo undeva, o biserică reformată olandeză.
aici, tot în incinta fortului. E cobră acolo. Mama, e cobră. Nu mă chema nene mai aproape, că nu vreau să o văd de aproape. O cheamă Barbara pe cobră? Da. Sorry. No, thank you, I don't want to be there. Cobră regală indiană, dacă nu greșeam. Regală, neregală, mie tot nu-mi place de ele. Uite, librărie, e o bibliotecă din 1932. Da, asta e o bibliotecă și aici, da, am ajuns la Biserica Reformată. 1755 sau că scrie acolo. Lângă Biserica Reformată Olandeză este hotelul La Mangale, care e un hotel istoric de lux. E un hotel de 5 stele, construit în secolul al XVII-lea. Fortul din Gale e destul de animat. Chiar aglomerat, zicem. E Da, foarte animat. E o zi de weekend și are așa multe galerii de artă, magazine cu tot felul de suveniruri și îmbrăcăminte din materiale naturale. Da, am văzut in, bumbac, cânepă, tot felul de măști sculptate. E primul loc în Sri Lanka care pare cu adevărat turistic și are atmosfera aia de vacanță, de locație foarte turistică. Asta nu pot să zic că îmi place neapărat. Păi nu, Că e așa de turistic, pentru că la fiecare pas te întreabă oamenii dacă vrei tuk-tuk, dacă vrei să te plimbi cu tuk-tuk-ul să-ți facă turul fortului. Și prețurile sunt pe măsură. Da, și prețurile la restaurant și prețurile La suveniruri. suveniruri și la haine. Mă simt așa, cumva, cam ca și în Caș, în Turcia. Da. Plin de magazine cu suveniruri, plin de turiști, Ca să mergem o tală în foarte față, mulți turiști. că încă mai e un pic de lumină. După aceea trebuie să ne pregătim să mergem spre autobuz, că la 7:30 e ultimul. Spre casă. Da, ne grăbim la autobuz. La 7:30 era sau la 7? 7:30 am înțeles eu. Așa, ce să zic, arată bine. Merită să vin portul Uite, din Gale. nucă de cocos pictată. Da, e folosit mult la tot felul de obiecte de artă. Magazine cu bijuterii. Da, pentru că au pietrele alea semi-prețioase și prețioase, rubine, safire. Aici cred că a fost găsit cel mai mare safir din lume, safir albastru, dacă nu mă înșel, acum câțiva ani. Pe care l-au vândut la englez, cred că, milioane sau miliarde de dolari, de lire. Da, așa atmosfera e frumoasă, și dacă e vacanță și vrei să te simți ca în vacanță. Dar atmosfera asta animată e mai mult seara, în Sri Lanka în general. Da, Pentru că da. dacă ieși dimineața sau în mijlocul zilei când e foarte, foarte cald, nu prea e așa multă lume pe stradă. Seara se activează toți. E și weekend acum. Bine, și din cauza faptului că e oraș așa turistic. Da, dar zic că și ei sunt foarte mulți locali sau, În vacanță. da, în vacanță, Da, poate într-o vizită de o zi. asta ziceam că am văzut mulți ori sri lankezi, turiști, ori indieni. Nu prea știu să-i deosebesc. Uite ce mașinuță aici, Da. mea veche. S-a lăsat noaptea peste Gale. Da, e doar ora 7, aproape, Da, și dar- deja e seară. Se întunecă foarte repede în Sri Lanka. Mergem la autobuz.
Să mergem la cazare. Ne mai așteaptă încă o oră de mers. Deci o să ajungem și noi pe la 8:30. Da. Mi-a plăcut așa Gale, portul, adică fortul. A fost mai bine amenajat și am simțit așa că se duce într-o direcție care arată așa un pic mai turistic, mai... Erau și coșuri de gunoi, ceea ce în alte părți nu prea vezi, doar că tot era mizerie în multe locuri. Mai bine că încearcă să renoveze clădirile originale din perioada colonială. Da, se vede că e vorba și de implicarea olandezilor, pentru că multe case sunt ale olandezilor și, din ce am citit, se restaurează și cu sprijinul financiar al guvernului țărilor de jos. Și asta se vede, pentru că, mă repet aici, dar având în vedere cât era de avariat orașul, acum e într-o stare bună. Bine, au trecut ceva ani, din 2004 până în... 20 de ani. Da. Așa că dacă ajungeți în Sri Lanka, din punctul meu de vedere merită să veniți până la Gale dacă nu sunteți Cazați aici. da, chiar în oraș sau în apropiere, pentru că undeva la 2-3 ore poți să vizitezi fortul, partea istorică și poți să, dacă vrei să mergi la un restaurant. Mamă, a trecut un liliac uriaș. Da? Da, Da, sunt liliaci uriași. așa. Ai văzut asta și un varan și o cobră regală și un piton. Nu, este că mie nu-mi plac asta. Hai că erau adresați. Mai puțin varan. Și maimuța aia care era stară pe mine. Da, da. Bine, toate astea sunt stresate că nu sunt habitatul lor. Poate o să ajungem să vedem animale în habitatul lor. Da, sperăm, dar nu chiar de toate, nu? Nu pe Nu toate, vreți să că vezi nu vreau cobre? să vă cobre, nu. Nici Vreau să pitoni. văd elefanți. Elefanți, atât. Și păsări. Și păsări, dar nu vreau crocodil, șerpi și de astea nu sunt așa curioasă. Bine, încheiem aici acest vlog. Lăsați-ne în comentarii părerile voastre despre Gale. Cum ziceam, diferă foarte mult de orașele din Sri Lanka pe care le-am văzut noi până acum. Ăsta e cel mai turistic Da, și din ce am văzut până acum. cel mai bogat așa cu arhitectură și clădiri coloniale până acum. Da. Vă mulțumim că v-ați uitat până la final și vă mulțumim că ne susțineți prin faptul că ne urmăriți și Ne scrieți acolo impresiile voastre și ne vedem data viitoare.